să vedem dacă m-am schimbat sau dacă am uitat cine m-a lăsat. Problema e că mama s-a ridicat la cer și am rămas singur pe străzile din cartier. Doare tare, știi, nici nu îți poți imagina. Dacă aș putea, te-aș înlocui cu altcineva. Lumea încă vrea să-mi facă rău, mamă, ce să fac? O să merg mai departe, pentru tine nu tac. Stai așa, pentru că nu am obosit. Stai așa, să fiu exact cum ți-ai dorit. Stai așa, să fiu exact cum îți doreai cândva, lângă fratele meu, să nu simtă lipsa ta. Trebuie să fiu atent să nu fac vreun pas greșit. Nu aș vrea să mă vezi dezamăgit, să-mi văd familia și băieții la un nivel și o să vin după